Da, pentru că e o biografie și noi avem totuși tema asta clară a Sfântului Brâncoveni și a făcut deschiderea prin viața Sfântului Constantin Brâncoveanu. Acum o să vorbim de aspecte legate de acest interval al vieții sale, de ce au scris alții despre Brâncoveanu. Produsele sunt și în cultură și în viața de zi cu zi a Brâncovenilor și, de fapt, o moștenire bizantină până în secolul nostru, când ne gândim la biserică, care își păstrează din tradițiile Brâncoveanului multe, foarte multe. Acum n-ar o să intrăm și în alta eclezială, o să ne spună doamna profesor Mihaela Pala de câte ceva în această privință. Un aspect foarte interesant de care îți spuneam mai devreme este vorba de noi canonizări. Nu știu dacă Părinte Patriarh și Sfântul Sinod al Bisericii Ortodoxe Române se va opri la 16 personalități, 16 sfinți și dacă nu cumva se va mări acest număr, că nu mai este cifră, este număr, de la 10 începe numărul. Și mă gândesc că este aici o personalitate care va vorbi Părintele Profesor Florin Șebărescu cu lux de amănunte, dar timpul o să fie foarte limitat, acum o să ne uităm la ceas mereu. Adică ideea era, și a spus un profesor care sunt mai puțin, 20 până la 30 de minute, asta era intervalul, ca să putem să cuprindem și să facem și alte aspecte. Avem și o vizită la muzeul de aici, de la mănăstire, care va dura și ea, probabil, un sfert de oră, vizita asta, ca să ne încadrăm în timp și să fie totul plăcut și să plecăm cu bucurie în sufletul nostru. Părinte profesor, am vorbit despre această personalitate care a trăit în mod special la Hurezi, acolo a dat dorodul duhovnicesc. Este vorba de arhimandritul Ioan de la Hurezi, argumente pentru canonizare. E vorba de o canonizare care putea să fie anul ăsta sau la anul ăsta, când de-a Dumnezeu. Părinte profesor, scuze. Stimați domn profesor, stimată doamna profesoară, cuvioși, părinți, vreau mai dragi participanți la acest moment de reculegerea noastră în memoria Brâncovenilor. Aș fi vrut să încep altfel, dar o să încep și adevărat, ca să fiți în odihniți acum la început, știți că până nu vă obosesc cu nu știu ce date, câte vom putea, pentru că practic o să vedeți că timpul atât măsurat, limitat, încât puține lucruri le putem spune, dar câte putem spune sunt importante ca să plecați de aici cu o imagine, cu o stare de spirit. În ce privește canonizarea arhimandritului Ioan de la Hurezi, trebuie să vă spun că câteva date pe care o să vi le dau în continuare sunt suficient de elocvente, dacă nu cu asupra de măsură elocvente, încât să justifice pe deplin această urcare a sa alături de Sfinții Martiri Brâncoveni în ceata Sfinților. Dar dacă e vorba de an, stimate domnule profesor, că ați amintit, o să spun acum la început chestia asta, mi-a spus și în altul Sfințitului Varsanu, fie să știți un lucru, în ce privește pe arhimandritul Ioan, nu poate fi o dată mai bună pentru proclamarea canonizării. Hotărârea se poate lua înainte de către Sfântul Sinod, mă rog, cum vor, că Sfântul Sinod judecă și hotărăște. Dar în ce privește pe el, nu poate fi dată mai potrivită, mai rotundă. S-a întâmplat ca în timpul vieții generației noastre să se împlinească 300 de ani de la mutarea sa la Domnul. 1726, 15 iunie. Deci înseamnă că asta va fi peste 2 ani de zile, mă rog, cam de acum în 2 ani de zile. Avem două exemple aici, apropo, de felul de a trăi sfințenia, de a o exprima și, pe de altă parte, de a se regăsi cu toții în, pe bună dreptate, în ceata sfinților. Aici, Părintele Arsenie Boca, de care a fost vorba și va fi vorba astăzi, și Părintele Serafim Popescu. Unul, înainte vederea aceea celebră, celălalt cu odihnitor de oameni. Asta este o sintagmă pe care o folosea Părintele Teofil foarte mult. Odihnitor de oameni. Nu era cu înainte vedere, nu era cu nu știu ce. Arsenie era cu mișcarea asta de sute de mii de oameni care veneau aici la sâmbăta. Cred că le-a fost cel mai frică comuniștilor de el, pentru că ar fi fost la vremea aceea singurul de care ar fi fost în stare să zică că Avramiancu, nohai! Și atunci să te ții. Așa.
Deci, dar nu intru în detalii. Același exemplu îl avem la Sihăstria, Părintele Cleopa și cu Părintele Paisie Olaru. Cleopa un autodidact, dar învățând pășune cu oile Sfinții Părinți și atâta teologie, cât știm foarte bine că era așa, că le-a lăsat scrise și mare predicator, mare vorbitor, iar Părintele Paisie Olaru, un modest duhovnic din punct de vedere al culturii sau cum nu impresiona pe nimic, dar era un trăitor autentic, un sihast autentic, un pusnic autentic. Cine a citit despre el știe că așa, deci era, și pe de altă parte doi prieteni foarte buni, se înțelegeau, se completau foarte bine. Așa că vedeți, fiecare între așa, Arhimandritul Ioan, o să vedeți cum se poate vorbi despre el ca fiind omul muncii într-o rugăciune. Ora et labora, zice o vorbă latinească, el a ilustrat toți muncii, mai mult sau mai puțin, mă rog, care nu suntem prea nevoitori așa, mă rog, dar omul ăsta n-a știut toată viața decât să muncească pe brânci. Cine urmărește biografia lui, constată acest lucru, a muncit pe brânci, dar toate cu rugăciunea în suflet. Starea lui se vede, pentru cine vede urmele care au rămas după el și citește printre rânduri, vede foarte bine că era un mare trăitor și cu o cultură deosebită, în fine. Eu aș fi vrut însă să încep altfel. O să-i fac o deschidere acum. Părintele, l-am întrebat pe Părintele Profesor Caraza dacă are în portofoliu dumnealui de citate, un citat pe care eu îl știu pe din afară, că mi-a plăcut atât de mult încât... Ia fiți atenți! Fiți atenți ce imagine creează Ioan Alexandru în inimile țării românești în patru versuri despre atmosfera care era în curezii epocii lui Brâncoveanu, când venea Brâncoveanu acolo și peste tot prea practic pe unde își plimba el pașii, dar la Curezii, pentru că a fost categorii mănăstirea sa de suflet. Curezii. Nu pot să vă dau detalii acum, spun că zicem Pisania de la intrarea în biserică, nu am avut odihnă, n-am dat ochilor mele răgaz și nici inimii mele și nici cugetul meu până n-am văzut această biserică. Și asta scria în 1692, când era terminată numai biserica și când înainte să-l aducă cu 3 luni, în septembrie l-a adus pe Ioan acolo, deci Ioan venit de la Câmpul Lung a fost adus după ce biserica era terminată, dar nu pictată. De aici încolo începe epoca lui Ioan la Curezi și apoi tot ce vom încerca să vă spun în câteva cuvinte în continuare. Dar zice Ioan Alexandru așa, deci haideți, suntem la Curezi, în lăuntul cetății și prin preajma mănăstirii, unde vreți dumneavoastră? Când pășau convoiul murmurător la Curezi în ceas de rugăciune, fumega pământul în urma lor, mirosind a smirnă pe tăciune. Urmărea, fumega cărarea, zice el, că fumega cărarea în urma lor, mirosind a smirnă pe tăciune. 4 versuri care spun mai mult decât nu știu câte fraze și pagini și eu am putea să scrie despre starea de spirit sufletească pe care o trăiau brâncovenii și credința cu care ei au lucrat tot ce au lucrat în frunte cu domnitorul și mergând apoi la toți membrii familiei în continuare, care toți au fost titori. Iar la Curezi lucrul ăsta se vede mai abitir ca oriunde, faptul că toți s-au implicat acolo în mănăstirea aceasta de suflet al lui Brâncoveanu. Bun. Deci, în alaiul acela care pășea convoi murmurător, trebuie să-l vedem întotdeauna la Curezi, însoțindu-i ca o umbră, însoțindu-i pe acest arhimandrit Ioan, starețul mănăstirii. Tăcut, smerit, dar lucrând ca un rob pentru Dumnezeu și pentru măria sa. Astea au fost cele două repere fundamentale pe care le-a avut în viață, Dumnezeu și Domnul. Avea Mihail Sadoveanu în titlul dat trilogiei sale Frații Șderi, titlul volumului 3, Oamenii Măriei Sale. Ei, arhimanditul Ioan a fost un asemenea om al Măriei Sale, dar înainte să fie om al Măriei Sale, a fost om al lui Dumnezeu. Deci, fundamental pentru el, pentru a înțelege sensul vieții acestui om, omului Dumnezeu și al Măriei Sale.
Asta a știut toată viața lui, Dumnezeu și Domnitorul, până când soarta, cum v-a povestit foarte frumos domnul profesor, l-a dus la acel sfârșit tragic care nu a rămas scris nicăieri, dar sunt convins, pentru rânduri, cât de mult a marcat obștea monahală de la Hurezi, în momentul când au aflat ei, în 1714, ce se întâmplase la Constantinopol pe 15 august, în acel an. Ei care îl țineau pe Vrâncoveanu ca pe, așa, ca pe părintele lor sufletesc. E bine, dacă aș încerca să vă spun despre arhimanditul Ioan către ceva din viața lui, foarte succint așa, v-aș spune în primul rând niște aspecte mai deosebite. Faptul că el a intrat în mănăstire la mănăstirea Negru Vodă din Câmpul Lung. În legătură cu asta și cu un alt episod, o ctitorie deosebită a lui de la mănăstirea Cozia, s-au emis două variante privitoare la originea sa. Unii zic, cum este Toma Bulat, care a scris un articol foarte important pentru a... De fapt, despre el să știți că nu s-a scris prea mult, pentru că a fost acoperit, cum a zis și domnul profesor mai înainte, acoperit de gloria lui Brâncoveanu, care a și dat numele epocii brâncovenești. Despre el a scris Iorga până în 1907, nu vă dau detalii, într-un context așa în care mai larg, în care a consacrat și lui un medalion, dar destul de consistent. Și a mai scris apoi, peste ani de zile, acest Toma Bulat, pe care l-am cunoscut copil fiind în casa tatălui meu, un profesor eminent și foarte zmerit de altfel, dar foarte bun istoric bisericesc, care a scris în Mitropolia Olteniei în 1965. Unicul studiu consacrat lui Ioan de la Hurezi. Și în rest, au început să mai scrie după aceea, spre sfârșitul secolului 20, mai ales acum, în anii, perioada mai recentă, istoricii de artă, despre rolul lui în iconografia tuturor lăcașurilor de la Hurezi și din nordul Olteniei, de la Polovraci până la Cozie. Că să știți că a fost ca un adevărat core episcop acolo. Deci tot, o altă, dacă v-am zis, Dumnezeu și Domnul, o altă dimensiune a lui este că n-a mișcat acolo în ce privește, mai ales pictura bisericească, n-a mișcat nimic în nordul Olteniei fără să fie el întâiul rânduitor. El a fost, de fapt, împreună cu Constantinos, fără îndoială, șeful acelei echipe celebre de pictori de la Hurezi, pentru că el se vede foarte clar, el îi trimitea pe toți, tu și cu tu și cu tu, vă duceți după ce au terminat la Hurezi. Voi pictați la bolniță, ăștia alți doi, Iosif și Ion, pictați la Schitul Sfinții Apostoli, ăștia alți vă duceți, pictați la, mai înainte la Paraclis, ăștia alți doi pictați trapeza, ăștia alți vă duceți, pictați la Govora, ceilalți la Ferdeleșoiu, alții la Cozia, alții la Surpatele, alții la Ferdeleșoiu după Surpatele, imediat, după 1706. Mamul. Nu, Mamul nu, este pictura lui... Pârvumutul nu era din școala de la Hurezi. Aia este o excepție pe care a făcut-o Brâncoveanu. Ei au folosit fiecare pe cei doi, dar Brâncoveanu cu predilecție a folosit școala lui Constantinos de la Hurezi, dar are și pe Pârvumutul, pe care, de pildă, l-a folosit și la Sfântul Gheorghe Nou. Bineînțeles. Așa. Și pe care, dar Pârvumutul rămâne în chip esențial, așa, un pictor al Cantacuzinilor, folosit de spătarul Mihai Cantacuzino, folosit pe Valea Prahovei, pe acolo, mă rog, de la Filipești de Pădure până la Sinaia, trecând prin Schitul Lespezi și toate. Iar Brâncoveanu îi folosește în mod special pe acești... Dar are și el, de vedeți, la Mamul, folosește pe Pârvumutul. Însă, în cele mai multe locuri, cu excepția... Deci Mamul nu intră în rândul acestor titorii în care s-a implicat arhimanditul Ioan. El a condus echipa de la Hurezi, care era foarte numeroasă, erau mulți zugravi, numai la Biserica Mare, pe lângă doi greci, Constantinos și Ioan, care erau veniți din Epir, din nordul Greciei, și făcuseră școală urmărind niște picturi a unor celebri pictori greci, frații Condaris, mai erau încă patru români în echipa care a pictat Biserica Mare. Și apoi pe lângă ăștia s-au format alții și tot așa rânduiți, cum v-am spus, încolo. Cel care făcea această rânduială, această organizare, era Ioan, dar cel care făcea și programele iconografice, să știți. Chiar la Biserica Mare s-a implicat foarte pregnant în această privință. Bun. Și acum, deci în legătură cu nașterea lui,
Sunt păreri, de exemplu, cum e părintele Ioaniche Bălan, care zice în Patericul Românesc că fiind la Câmpul Lung închinoviat, e mai firesc ca el să fi fost de undeva de prin părțile Argeșului. E adevărat că dacă era din părțile Vâlcii sau ale țării Loviștei, mai firesc ar fi fost să ducă la o mănăstire tot mare, domnească, din secolul XIV, nu, la Cozia, unde face și o ctitorie deosebită. Deci aici sunt niște lucruri care... Repară biserica. Așa. Nu a reparat-o el, biserica, a reparat-o Șerban Cantacuzino, de fapt, pictura. Șerban II Cantacuzino, care era fiul lui Drăghici Cantacuzino, despre care va pomeni și domnul profesor. Deci Biserica Mare, el nu este implicat la Biserica Mare. Acum s-a uitat așa, pentru că mai sunt și provocat așa de așa. Deci nu e implicat la Biserica Mare, pentru că la Biserica Mare pictura din naos și din altar este făcută sub înrăurirea acestui Șerban, care a avut binecuvântat, ca să zic, nu binecuvântat, voie de la Brâncoveanu să facă treaba asta. Iar pridvorul este pictat de către Antimi Vireanul, care era episcop al Râmnicului. Și peste episcopul Râmnicului nu se putea implica arhimanditul Ioan. El s-a implicat acolo, o să poate reușesc să revin când îi vine ordine, așa să vă spun, că a făcut o ctitorie deosebită, ceva ce n-a făcut în nicio altă parte. A făcut un paraclis cu hramul Duminica Tuturor Sfinților, care cade în data după hramul Sfânta Treime al Bisericii Mari, și a făcut paraclisul, l-a luat apele, a venit Oltul Mare, a dărâmat nu știu ce, s-a refăcut, a rămas din fericire coridorul care duce la acel paraclis și care trecea prinaintea unei chilii. Nicio altă mănăstire nu și-a făcut o chilie personală a lui. Și-a făcut o chilie personală cu intrare din acest hol care duce la paraclis. Și în acel paraclis, una din temele de care avem amintire aici, este apariția iconografiei Sfântului Munte Athos, pe care o mai face la Polovraci în pridvor. Fați așa, că vă poate ajut, poate dă Dumnezeu ca în 20 de minute sau cât îmi dați voie, să vă spun și care este explicația acestei teme. Că sunt foarte multe lucruri din astea în ce privește iconografia care ar merita să fie subliniată, măcar câteva din ele să ajung să vi le spun aici. Bun. Deci, o ctitorie deosebită, de asta Toma Bula zicea, dumne, dacă a făcut acea chestia asta lăsământ, scris, testament, să-i se facă rugăciune în toate joile de peste an, în paraclisul ăsta să facă liturghie, și cu tare, nu știu ce. Asta l-a făcut să creadă și eu sunt înclinat să creadă că e foarte probabil că să fi prevenit mai degrabă din părțile Vâlcii. Dar cum de a ajuns el totuși să se închinovieze la mănăstirea Negru Vodă din Câmpul Lung, rămâne de văzut. Cert e că acolo s-a întâmplat. El apare în 1689 ca stareț egumen al mănăstirii Negru Vodă din Câmpul Lung. Asta înseamnă, nu știm când s-a născut, dar înseamnă că, ducând timpul înapoi în limitele unei bune cuvințe, așa, al calculului, nu ne putem duce cu nașterea sa decât cândva după 1660. Pentru că trebuie să fi făcut câțiva ani de noviciat. Nu venea nimeni să-l pună stareț dintotdeauna la Câmpul Lung, la o mănăstire domnească. Și atunci, de pe la 1660 și ceva, până la 1689, avea timp, pe la 20 de ani, așa, să facă vreo câțiva ani de noviciat, de călugărie, să mă rog, așa, să fie hirotonit preot, așa, și apoi să fie ridicat în 689, deci suntem deja în timpul domniei lui Brâncoveanu. Și stă stareț acolo timp de 3 ani, timp în care reușește să ajungă cu niște hârtii din astea, cu, mă rog, cumpărături din astea și pe la Brâncoveanu. Nu știm dacă Brâncoveanu a trecut, dar e posibil să fi trecut și pe acolo, să vadă cam ce făcea el. Lucrări mari la Câmpul Lung nu a făcut și nu a avut nevoie să facă, pentru că fusese mănăstirea restaurată fundamental, așa zice, în vremea lui Matei Basarab. Și deci avea vreo câțiva zeci de ani, așa, de la 1640 până la 1689-90. În schimb, a avut atât de mult la suflet mănăstirea din Câmpul Lung, încât a pictat pe Matei Basarab și doamna Elina în Biserica Schitului Sfinții Apostoli, ctitoria lui personală, la nord, pe incinta mănăstirii Hurez, cu macheta bisericii. Așa, care arată exact cum ea nu se mai păstrează astăzi. Cine vrea să înțeleagă cum era biserica în vremea lui Matei Basarab, trebuie să ducă la Hurez, să ducă la Schitul Sfinții Apostoli și să vadă pictura de acolo. De acolo a fost reluată și cercetată faza Matei Basarab, care după aceea a cunoscut o refacere cam cum o vedem noi astăzi, până la 1829-30, biserica din Câmpul Lung. Dar cert este că pe domnitor l-a impresionat, a făcut o impresie bună tânărul egumen de la Câmpul Lung, pentru că a văzut că era silitor, că vrea să facă, că vrea, venea acolo cu moșii cumpărate pentru mănăstire, una cu alta a pus-o cu el, a zis să stai bun de.
La Burezi, între timp, construcțiile au început în 1690. Și Brâncoveanu a pus întâi acolo pe pârvul Cantacuzino, o rubedenia sa, ca ispravnic, și pe un egumen Paisie de la Bistrița. E mai puțin cunoscut acel. Paisie dispare în momentul în care moare pârvul Cantacuzino în vara 1692, după ce s-a pus Pisania pe frontonul bisericii, în iunie 1692, moare și e îngropat chiar în biserică. A murit chiar acolo pe șantier. Și Brâncoveanu numește un nou ispravnic pe Cernica Ștefei Zvoranu și în locul lui Paisie, care nu se proacă, a fost dus la altă mănăstire, așa era o pereche care acum trebuia schimbată, probabil că acest Cernica Ștefei o fi întărit pe lângă domnitor convingerea că ar fi bun unul tânăr și cu tare, cum era Ioan și așa, cert este că el ajunge la Curezi în septembrie 1692. Biserica zidită, dar încolo nimic. Nici incinta, nici cetatea, nici putare, nu mai vorbesc de schiturile de jur împrejur. Poate că e o ocazie să vă spun aici, pentru cei care cunoașteți mai puțin, că un asemenea referat de canonizare, în deopște, se constituie din trei capitole importante. Capitolul 1. Viața și ortodoxia credinței. Capitolul 2. Sfințenia vieții, punct, fapte și cuvinte de învățătură. Capitolul 3. Memoria și cinstirea posterității. Deci cum a rămas el în conștiința posterității. Ei, eu în momentul de față, ce pot eu de asta vă spun, că îmi vine să râd de mine? Ce pot eu să vă spun în timpul ăsta de aici, când eu lucrez de mai bine de jumătate de an la scrisul efectiv, nu vorbesc la documentare, așa, și am 400 de pagini de manuscris în momentul de față și abia am terminat Viața și Ortodoxia Credinței, care sunt 200 de pagini, primul capitol de manuscris, și am scris despre Biserica Mare și Cetate, încă alte 200 de pagini, am ajuns la 400 de pagini. Nu se poate, pentru că n-a fost scrisă istoria a Curezilor și a ctitoriilor din epoca respectivă din perspectiva lui Ioan. A fost scrisă în permanență în perspectiva Brâncoveanu și tot ce s-a întâmplat în epoca respectivă. Când a ajuns să scrii din perspectiva lui, îți dai seama că este implicat, este extraordinar, e enorm. Și cu un asemenea, deci în loc să iasă un referat, este o carte. Nu că vreau eu și nu mă nevoiesc așa că, în fine, dar asta este realitatea. Sunt, să știți, dacă le-am numărat numai ctitoriile mari, importante, lucrurile în care a fost amestecat, 18 ctitorii. Deci altarele de la Curezi, tot ce e la Curezi, vatra Curezilor și toate schiturile de jur împrejur și tot ce e de la Polovraci, după ce a terminat, Polovraciul a lucrat pentru că era schit dependent de mănăstirea Curezi. Insistența tot a lui a fost ca Brâncoveanu să aprobe ca să devină metoh al mănăstirii Curezi. De la Polovraci până la Cozi, acum v-am spus, 18 ctitorii, până la Sărăcinești, care este ultima. 18. Câți dintre mari, mă rog, domnitorii noștri mai cunoscuți au a fost implicat până, de-aia v-am spus, a muncit ca un rob. Nu și-a prepățit deloc efortul și măcar atât să mai apuc să vă spun cum s-a sfârșit după aia, ce soarte a rezervat Dumnezeu în ultimii ani de viață. Cum l-a încercat pe Brâncoveanu și pe copiii lui, să vedeți cum l-a încercat pe el, după o viață de muncă pe Brânci. Așa, dar până acolo. Deci el vine în toamna 1692 și prima operațiune și a început pictura Bisericii Mari. Asta a fost porunca Brâncoveanu, domnule, te ocup de putare. Era și Cernica Știrbei. Vedeți, interesant, a spus domnul profesor Vergati aici, în pridvor sunt pictați Cernica Știrbei și două ajutoare ale lui, doi ispravnici de mâna a doua, așa, și pe urmă Manea Vătafu Dăzidar, Vuca și Scaragea Pietrarul, Istratele Narul, nu știu ce, cei care conduceau echipele de meșteri. Erau conducătorii, nu erau ei așa, erau ăștia, erau cu concepția. Erau meșteri, maiștri. Maiștri, da. Așa, cum erau, mă rog, și în Transilvania, pe regimul Brestelor, ăștia erau maiștri, erau așa. Conducătorii da. De echipă. Așa, dar peste ăștia, Cernica Ștefei, vă spun, e bine că s-a ajuns în timp la o decantare, să se înțeleagă faptul că o fi știut, într-adevăr, Constantino și Ioan știau iconografie și au demonstrat să și la Biserica Doamnei înainte, așa, știau iconografie, ei au venit și cu anumite particularități, așa, din pictura grecească, v-am spus, din Epirul fraților Condaris. De exemplu, în Biserica Mare pictează, pe lângă arhanghelii ăștia,
mucenicii pictați în costume militare, care erau preveți la noi, pânglafurile ferestrelor apar mucenici în costume de curte, care erau un specific al iconografiei grecești, de acolo, din Epir. După aceea sunt pilde prin altar și alte scene, dar nu la astea. Vreau să spun că acolo s-a creat o simbioză. Ioan a colaborat cu ei zi și noapte. Deci trebuie să vă imaginați așa, pe scurt spus, că tot ce se vede la Burezi, pictură pe pereți, tot ce se vede zidire, în cetate, tot acolo, nu s-a pus cărămidă pe cărămidă și cu tare bârnă de lemn și cu nu știu ce, fără ca el să fi fost zi de zi așa alături de ei pe șantier. Cu Cernica Știrbei, dar Cernica Știrbei, mai ales în ce privește problemele legate de iconografie, n-avea de unde să știe, pentru că sunt niște subtilități teologice acolo extraordinare. Deci singurul care putea să a colaborat cu Afon, ca să zicem așa în franțuzește, cu Constantinos și cu Ioan și cu, mă rog, cu ceilalți, este Ioan. Și în anumite privințe îi aduceau la cunoștință, îi făceau propuneri și domnitorului. Despre, în legătură cu anumite, de exemplu, în Biserica Mare, discuția cu domnitorul, astea sunt lucruri care reiesc acum din studiul ăsta, că nu s-a știut până acum, foarte lămurit treaba asta. Pictura Bisericii Mare a fost făcută într-o primă etapă, altarul și naosul, până la sfințirea care a avut loc la 8 septembrie 1693 de Sfântă Maria Mică, când au fost date jos chelele din altar și din naos. Și atunci a venit Brâncoveanu cu două zile înainte, pe 6 septembrie a fost în mănăstire și atunci, înainte de sfințire și după sfințire, a avut timp să stea de vorbă cu Ioan și cu ceilalți, dar în primul rând cu el. Parcă și văd în biserică împreună și uite aici facem. Acolo atunci a conceput acea friză extraordinară de tablou votiv, care nu mai este ca la Cozia în secolul XIV în Naos, așa pe peretele, este în pronaos, dar în peretele din dreapta te uiți direct de la ușă, direct la el. E pus chiar în față cu mormântul și pe urmă de jur împrejur toată cinotia neamului lui Brâncoveanu și despre tată și despre mumă. Așa. Impresionantă expresivitate. Da, așa. Deci atunci, dar au mai pus acum ceva, astea nu se dă la Brâncoveanu, astea trebuie să înțelegem că el a fost de acord, dar i s-au propus chestiile astea. Trec acum să vă spun din Biserica Mare. Păi, e intrarea din pronaos în naos. Ce credeți că apare în stânga și... nu, deasupra. Este o reprezentare a bătăliei, arătarea crucii înainte de bătălia de la Pons Minvius, Constantin cel Mare deasupra, și de sus sunt trei scene. Este botezul lui Constantin cel Mare, moartea lui Constantin cel Mare, stânga-dreapta, sau cum priviți dumneavoastră de acolo invers, așa, botezul și moartea. Și la mijloc este o scenă. Asta nu i-a venit lui Brâncoveanu, asta i-au propus-o ei, în mod sigur. Este discuția dintre rabinul Zambri și Papa Silvestru al Romului. Ce caută chestia asta? Păi problema este că Constantin cel Mare a fost cel care l-a bătut la cap Papa Silvestru să-l lămurească pe Zambri să treacă la creștinism. Și iată că i-au pus scena acolo. Astea sunt dedesubt alte două imagini. Sfinții Flor și Lavă. Și cu Sfinții, îi avem și în iconografia Sfinților, din tot pronaosul. Sunt pe peretele nordic, la locul unde le vine lor rândul, sinaxat. Dar de ce aici? Păi 18 august. Aia este, după cum au bănuit mulți, că este o sugerare, a datei de naștere reală din calendarul lui Brâncoveanu. Sfinții Flor și Lavă. Nu sunt alții, Sfinții Flor și Lavă, atât. Pe urmă sunt Mântuitorul și Maica Domnului și stânga și dreapta Constantin și Elena. La acele icoane care, știți că în orice mănăstire apar și icoanele pentru slujbele care încep în pronaos. Așa. Pe urmă, altceva interesant. În turlă sunt niște imne cântate de cântăreți, la baza turlei, închinate nașterii Maicii Domnului. Și de asemenea, deasupra icoanei, deasupra tabloului votiv, este reprezentată ziua de 8 septembrie, deasupra tabloului. Asta înseamnă că pictura în pronaos și cea din privor s-a făcut după sfințire, pentru că înainte n-aveau de unde să știe, așa, să știe că va fi atunci. Deci, în mod sigur, v-am spus, sunt două etape care acum se evidențiază în felul ăsta. Altarul și naosul și respectiv pronaosul și privorul. 690
trei, altarul și naosul, cu schela făcută în toamna 1692, pe urmă schela făcută în toamna 1693 și pictarea restului, pridvorul și pronaosul, în 1694, până la terminarea picturii, în 30 septembrie 1694. De, mai sunt pildă în Biserica Mare, Sfinții, asta este, a fost un leitmotiv al Arhimanditului Ioan. Sfinții Grigorie de Capolitul și Nicodim de Ratismana. Sfinții tradiționali îi țineau de sfinți de atunci. Și atât de sfinții țineau, i-a pictat și aici, în altar, este pictat Sfântul Grigorie de Capolitul, alături așa cumva de galeria ierarhilor, în registru inferior, iar pe Sfântul Nicodim de la Chismana îl vedem pictat cu omofor la Govora, tot de el pus. Deci astea sunt lucruri care se văd clar. Deci în tot, ce se, tot programul iconografic, asta vreau să rețineți din toată povestea asta, că el era prezent și el discuta cu pictorii exact, aici face asta, aici facem asta, aici facem, îi conveneau de comun acord și se executa întocmai, îi urmărea pas cu pas pe la toate cele șantierele care au avut loc, la început numai cu Rejul și Polovraciu, până în 1702-1703 și după aceea toate celelalte șantiere care au început mai ales de la Surpatele încolo. Așa, la 1705 este trapeza de la Curezi și apoi celelalte Surpatele, Fedeneșoiu, Cutare, Cozia, până la Mănăstirea din Tunlem, ultima care a apelat, Ștefan Cantacuzino a apelat la el acolo, în 1715, și Sărăcineștiul, care e ultima pictată înainte de ocupația austriacă, deci la 1718 aproximativ. Ei, ar fi multe detalii despre ultimul tablou lui din Biserica Mare, vă spun exact la sfârșit când vorbim de moartea lui. Dar să știți că, ce vreau să vă mai spun, chestii din astea sunt prezente în toate pictoriile lui. La bolniță apare, ia uziți ce scrie la bolniță, e pictat în dreapta ușii la bolniță. Și zice acolo așa, deasupra o inscripție, avea peste tot în unele locuri, s-au șters aceste ei. Ochiul inimii mele către tine îl tind, stăpână, nu trece cu vederea amărâta mea suspinare la ceasul când va judeca Dumnezeu lumea, fie mie acoperământ și ajutor. Așa, la Schitul Sfinții Apostoli, titoria lui, e un text, la pisania săpată în piatră la intrarea în biserică. Așa, precum cerbul sătos de izvor dorește, aflând apă rece, bând se veselește, asta era o plăcere a lui să compună asemenea texte în versuri, care sunt ele și un pic mai șchiape și un pic mai... Acum, astăzi pot să ni se pare un pic, dar au o foarte mare însemnătate din punct de vedere al felului în care simțea el credința. Deci, aflând după apă rece, bând se veselește, în acest chip dori și sufletul meu să zidesc acest mic lăcaș marelui Dumnezeu. Întru cinstirea și slava acestor preavestiți, marilor apostoli Petru și Pavel numiți, voie și ajutor aflând de la cel preanunțat, Ioan Constantin Voievod, care l-au ridicat, cea sfântă mănăstire, Sfântului Constantin într-o proslăvire, primește acum dar cerescul împărat și acest dumnezeiesc locaș și este ridicat, cu toată nevoința de mine smeritul, Ioan Ergumen și Arhimandritul, acestei mănăstiri care e înălțată de cel mai sus în versuri, luminat se arată, 1698, august 13. Acum, asta neapărat trebuie să o dăm. Pisania pictată la Schitul Sfinții Apostoli înăuntru, în pronaos. 1700, iulie 6. Fiți atenți mai ales la primele versuri. Valuri multe ridică furtuna pe mare. Mai vârtos gândul omului într-o lume ce are, într-un lucru ce are. Nu atâta grija și frica începutului, ce mai multă grijă și primejdie sfârșitului. Într-o acest chip fiind, într-o această grijă și eu smeritul Ioan, mult m-am nevoit, până ce această Sfântă Biserică o am isprăvit și pe urmă cum frumusețare o am zugrăvit, într-o slava lui Dumnezeu și într-o potvala Sfinților Apostoli s-au săvârșit la iulie 6, zi, leac 7208-1700. Zugrav, Iosif și Erodiu. Aceste prime patru versuri au fost reproduse la moartea lui de ucenici. Partea a doua a textului de acolo este scris la persoana a treia, ceea ce ar indica mai degrabă faptul că a fost conceput de către ucenici, preluându-i aceste versuri pe pisania pusă la mormântul lui. Gândiți-vă că, acum spun foarte repede, gândiți-vă așa numai, valuri multe ridică furtuna pe mare, mai vârtos gândul omului într-un lucru ce are, nu atât frica și grija începutului, ci mai multa
frică și primejdia sfârșitului. Și cu asta începe pisania lui din mormântul din Biserica Mare. Nu vă mai spun, disar peste multe alte chestii, să vă spun acum câteva lucruri cu totul deosebit noutăți din pictura lui. De exemplu, scena acoperământului Maicii Domnului. E pictată la trapeze, e pictată la polovraci, e pictată, dar într-un anume loc este pentru prima dată pictată la biserica de la Govora, la 1710, unde apare Maica Domnului cu acoperământul Maicii Domnului, dar cu aripi, cu aripi. Ei, știți de unde a văzut el asta? A văzut într-o gravură, într-o carte tipărită la 1696 de Sfântul Dimitrie al Sfântului Dimitrie al Rostovului la Kiev, lâna rourată. Și acolo a văzut această imagine care la Govora a devenit emblematică pentru această reprezentare. Nu e niciun loc mai frumoasă Maica Domnului cu aripi. Altă, vă spuneam de Muntele Athos. Unde a văzut el de s-a inspirat, a schimbat, el în general cam are tendința să, în Biserica Mare a respectat judecata de apoi pe peretele de răsărit al pronaosului, mă rog. Dar unde a schimbat? A schimbat cam peste tot, a făcut câte altceva, nu am timp să vă spun acum, decât cele două imagini emblematice cu Muntele Athos. Păi l-a văzut într-o carte a lui Ioan Comnen din 1699, tipărită de Antimi Virean în 1701 la Snagov, și imediat după aia el face pictura la Polovraci și după aceea va face pictura și la Cures, în holul ăla de care v-am spus, al paraclisului. Acolo apar două imagini în cartea asta, cu imaginea Muntelui Athos văzută dintr-o parte și din cealaltă. O parte și de cealaltă. E, așa, v-am dat niște exemple. E, ca astea să știți că sunt multe, multe, nu mai insist asupra, multe din astea care sunt efectiv, dacă când te uiți atent, sunt ale lui împreună cu pictorii aia cu care a lucrat. Deci a avut merite deosebite și în iconografie. Să vă mai spun ceva, Brâncoveanu, după ce a terminat pictura în Biserica Mare, a fost atât de încântat, ultima dată a venit în 1697 la Sfinții Apostoli Petru și Pavel, la sfârșitul lui iunie, 29 iunie. Și a fost atât de încântat, nu scrie nicăieri acolo, dar până atunci să știți că nu l-a pomenit în niciun document, în nicio pisanie. A dat un document în 1695 în care și-a înșirat toate daniile lui pentru Mănăstirea Curezi, nu arată, el era de 3 ani stareț acolo. Nu apare menționat nicăieri Ioan. Ei, după 1697, niciunul din cele 18 șantiere, cum v-am spus, în Curezi sau pe unde a lucrat, i-a lăsat mână liberă total. El a fost unicul ispravnic la toate lucrurile. Vedeți, nu mai trebuie alt comentariu. Singurul ispravnic, el și pictorii. În rest, deci mână liberă. Asta înseamnă că și dovadă că a avut așa o mare încredere este că după aceea în 1705, sunt două date foarte semnificative, a dat un document din ăsta în care îl laudă, în sfârșit, sunt niște etape, deci în relația lui cu Brâncoveanu, în care a urcat de la modestul stare, s-a dus de la Câmpul Lung, în care Brâncoveanu nădăjduia că va face și va drege, așa, și s-a dovedit că a fost așa, până când în 1705 îl laudă iubitul nostru și așa și pe dincolo, nu mai am timp să vă citez așa, dar închipuiți-vă că îi dădea toate apelativele, superlativele posibile. Iar în 1711 îi dă un hrisos special al tuturor moșilor pe care le-a cumpărat el pentru mănăstire. Numai pentru ce a cumpărat arhimanditul Ioan. Deci sunt niște documente care arată clar și scrisorii între ei, că așa, păi zice că îmi trimis și mie brânza aia, și erau niște relații de prietenie între ei, așa, și că acum dacă n-ați trimis, o mâncați-o voi cu țigani, zicea la un moment dat așa, Brâncoveanu către el. Deci detalii care denotă o apropiere extraordinară. Vreți să știți cum a murit? Păi a murit așa, în primul rând. I-au luat moșiile care erau în Țara Românească când au ocupat Austria și Oltenia. Băi, s-a zbătut să recupereze tot ce a putut și l-a recuperat, l-a reprimit la Ioan Mavrocordat după zbateri insistente. Trei, l-a dat peste el o podagră, o gută nenorocită care l-a imobilizat la pat. Deci ultimii lui ani, după 1722 până în 1726, era lemn în pat. Îi dădeau să mănânce cu lingura, zice așa, el mărturisește, îmi dau alții să mănânc cu lingura, dar zice că eu nu mai sunt în stare să mănânc. Și s-au gândit atunci, mă rog, unii și așa, noi să-i punem un proegumen, adică un ajutor de egumen.
Și s-a găsit, au găsit pe unul care numai bun de, așa, era unul Ilarion în Sârg de la Vidin, care era un arivist, un caracter mizerabil și care nu avea în capul lui altceva decât să pună mâna pe curezi și să facă el ce vrea acolo și să își tragă spuza pe turta lui. Și ăsta, la început, i-a luat hârtie de la el ca să-l pune pe egumen și până la urmă l-au pus austriecii, nu știu eu, în fine, și l-au pus egumen definitiv. Anul 1725 a fost suficient, un an de zile, ca să aducă mănăstirea la faliment. Culmea a fost că a manetat și cele 8 candele brâncovenești, din, așa, la un stambăcanul pentru niște buzi de vin și chestii de astea. Ei, a făcut el până la urmă niște sezizări atât de obosit cum era, și până la urmă au cercetări, luni de zile s-au lămurit austriecii cum e treaba, l-au înlăturat pe ăla să nu mai calce, să nu mai cutare. Au făcut o cercetare de asta, cum am zis noi astăzi, acum că e vorba de comisiile astea de audit. Așa, luni de zile a durat ca să descâlcească tot ce făcuse ăla într-un an de zile, dar de februarie până deja repus în, pe viață, așa cum era paralizat în pat, în mai se reconfirmă stăreția pe viață, și mai apucă să vadă săracul candelele întoarse la sfârșitul mai 1726, întoarse în mănăstire și după două săptămâni, la 15 iunie 1726, își dă sfârșitul. Apucase, după instaurarea dominației austriece, să picteze peste portretul lui Danciu Velvornic, tatălui Matei Basarab în Pronaos, că de tă vreme Tăise Brâncoveanu nu putuse să facă asta, să-și picteze portretul. Deci, ăsta iar e o noutate ce vă spun acum, anul precis 1790, nu se știa până acum când a fost anume, s-a făcut, se bănuia că va fi în orice caz după moartea lui Brâncoveanu. Și i-au pus o inscripție la mormânt, dar încă o dată cu asta chiar închei. Valul munte ridică furtuna pe mare, mai vârtos gândul omului într-un lucru ce are, nu atâta grijă și frica începutului, cât mai multă grijă și primejdia sfârșitului. Și formă alte cuvinte despre el, care arată că era făcut testul mai degrabă de alții, și ultimele cuvinte. Să mă iertați că ei pe vremea aia nu știau de cacofonii și a zis așa, și fu și trecu ca când și nu fu. Ne-am zice astăzi ca și când nu fu, sigur. Dar așa e textul. Gata. Eu m-am oprit. Asta e. Atât s-a putut.